Oameni buni, tocmai ce-am spart o bancă. Ăsta e safe-ul. O să intrăm un pic să vedem câți bani am găsit aici. Hai să vedem. Să dăm lovitura, hai. Am folosit dinamită. Speță și am găsit aici un lingou. 12 kg are chestia asta. E un lingou de aur. 12 kg, 690. Mai exact. Ia bagă. De cum așa? Cu partea ca să poți să-l scanezi. Ador. Nu face nimic. Hai, mă filmezi? Da. They were used in bundles, and you needed 30 to 40 bundles of 20 rods to buy a cow. Would you like to swap them for a cow? Livestock was used as means of payment from ancient times almost to the present day. In English, we still use the word pecuniary, which means relating to or consisting of money. A similar word already existed in Latin relating to pecus, which meant livestock. You're not interested in my offer? Well, what about swapping for 2.5 meter cows? This little gold bar was used as money. Most of these little shells were used as money in Angola because they were countable, easy to carry, and long-lasting. De astea din Lidia au fost primele. Astea sunt primele monede reglementate în Grecia. Sunt reglementate. Extrem de neobișnuite. Da, astea sunt din China, da. Primele monede din China. Iar astea din stânga sunt primele monede de la romani. Preluate după modelul grecesc. Și le-au preluat în sudul Italiei. Aici au fost implementate. Prima bancnotă de la chinezi din dinastia Ming. Datează de la 1375. Ține și mâna lângă ea să vadă cât de imensă este. E 1,4. Da. Sunt bucuroasă pentru că am crezut că intrăm într-o biserică și de fapt am intrat într-un muzeu. Da. Heavy lamps of copper and bronze later transformed to in this in the 3rd century. Nu pot să prind asta. Hai să mergem. În piața asta superbă, în timp ce ne plimbam și am ajuns în fața Băncii Naționale, ni s-a părut că vedem pe stânga o intrare într-o biserică, adică undeva aici. N-am apucat să citim de fapt că este un muzeu și scrie aici ce muzeu este. Este Muzeul Banilor. Am fost surprinși, plăcut surprinși să aflăm că în acest muzeu al banilor poți intra și vizita gratuit cu un bilet virtual, au zis ei, nu? Acest bilet care ne-a ajutat practic să interacționăm, pentru că este un muzeu interactiv. Hai să mergem, hai pe aici. Ne-a ajutat să interacționăm cu tehnologia din interior.
foarte, foarte interesant, super interesant. Am petrecut cam o oră jumate înăuntru și n-am văzut chiar tot, pentru că e destul de obositor. Și cu ocazia asta am realizat și de ce nu prea vizităm muzee când suntem... Hai că nu ăsta e motivul oricum. Motivul principal este că nu stai suficient de mult într-un oraș. Păi asta voiam să spun, dar m-ai întrerupt. Credeam că zici că nu intri pentru că obosești. Nu, motivul este pentru că nu ai suficient de mult timp să iei la mână și e super fascinant și super interesant. Și intri într-o vrie din asta, vrei să vezi tot și le iei la rând. Și atunci practic pierzi toată ziua văzând două camere dintr-un muzeu. Și nu avem timpul ăsta într-un city break de obicei, așa că acum a fost o întâmplare, că probabil n-am fi intrat chiar dacă ar fi fost gratuit. Dar n-am fi intrat pentru că e chestia asta de timp. Și am zis hai să intrăm să vedem. În fine, ne-am scos și cu un lingou din ăla de aur, l-am luat în ghiozdan aici. Avem și un beneficiu de pe urma acestei vizite. Dar dacă veniți în Lisabona, căutați Banca Centrală și lângă este Muzeul Banilor, care prezintă o istorie încă de la începutul primelor și de fapt ce înseamnă conceptul de bani, de unde a plecat conceptul de bani, de la schimburi, de la troc și cum a evoluat până în prezent când vorbim de concepte foarte complicate economice, macroeconomice, de inflație, de schimburi valutare și de tot felul de alte concepte complicate, dar cu ajutorul tehnologiei, că asta e foarte interesant, foarte ușor de înțeles și cu exerciții practice, chiar și pentru copii, e gândit foarte bine, ne-a plăcut mult de tot. Am fi stat toată ziua acolo, dar în orice caz e de vizitat, deci veniți aici. Și puteți vedea și o bucată din o rămășiță de graniță, de fapt prima graniță din Europa, o bucată de perete. Da, era de fapt zidul, nu? Da. Construit de regele cum îl cheamă? Daenerys este din Game of Thrones. Nu cred, mă, Denis parcă, King Dinis. Ai grijă. Regele Dinis, da, de la 1300. Ce? Nu, la 1300. 1300. Stai, că n-am citit. Pleacă de la 1300, undeva la 1300. Iar regele ăsta are un mare impact în istoria Portugaliei, fiind 1300. Fiind primul rege care a delimitat practic o graniță în Europa și asta a fost granița Portugaliei, recunoscut în istorie ca fiind unul dintre cei mai importanți regi și conducători ai vremurilor sale. Acum iarăși am ajuns pe Roa de Augusta, avem și aici niște bilete pentru turnul ăsta deasupra noastră. O să urcăm în el, dar ne-a luat și fomica, așa că s-ar putea să ajungem și pe la niște bifidas. Cum se cheamă? Bafidas. Bifidas essentialis. Cum se cheamă? Bifanas. Și cred că o să urcăm și aici, dar nu știu dacă acum sau după. Hai că vedem. Tocmai ce am coborât din ascensorul ce ne-a dus până la 2 în arcul de pe Rua Augusta și acum urcăm, cred că ultimile trepte spre ceasornic, spre ceasul din turn. Chiar acum s-a auzit. Vedem. Asta e mecanismul, bănuiesc, de funcționare. Scrie și în portugheză, că eu nu înțeleg decât portugheza. Ceva interesant despre?
1941. Deci mecanismul de la 1941. Uite aici au un personaj, o statuie. Acolo podul 25 aprilie. Hai să vedem, hai să urcăm mai sus, nu? Aici nu poți să urci. Ce mă, asta e tot? Nu se poate. Pe acolo, pe acolo. Pe acolo. Pe acolo? Sau pe aici, prin spate? Pe aici e. My God. Ok, mai avem de urcat și urcăm. Și urcăm. Tata, uite ala? Bă, sper să nu vină cineva de sus, că nu știu cum facem. Opa! Hai că suntem precum Quasimodo, mergem să tragem clopotele din turn. Oh my God! Hai că aproape am ajuns. Pe scara aceasta circulară! Wow! Wow! Wow, ce e aici? Wow, ce e aici? Wow! Asta e străduța pe care am venit? Wow, ce splendoare! Dansează lumea! Nebunie! Avem și un aer liber? Oh, nu! Acolo sus sunt Bellevue-urile unde am fost și ieri. Aici catedrala. Aici piața, o parte din piața de comerț cu fluviul. Statuia. Să vedem ce mai avem pe aici. Da, și de aici vedere panoramică cu piața. Turul ăsta, mă rog, ascensiunea asta pe arc este în top 5 atracții cele mai bine vândute, da, atracții de pe Booking. Am zis și noi că hai să vedem despre ce e vorba, cum nouă ne plac înălțimile. Am zis hai să vedem ce e. Și foarte, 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 foarte tare.